Salut YouTube, sunt Denis și astăzi facem încă un episod din Mineblox, ok? Bun, avem lumea, load. Știu că episodul trecut, când v-am explicat câte ceva despre Mineblox, nu l-am făcut în pretutindene chiar așa de lung, dar m-am gândit mai bine și episodul acesta va avea vreo 10 minute. Eu cred că e ok, da? De fapt nu știu dacă 10 minute, văd eu cum stau cu timpul. Așa, după cum vedeți, e noapte și aici se văd lupii. Da, deci nu pot ieși afară. Așa. Stați un pic. Așa, cred că e ok. Stai că chestia asta de aici mă cam enervează. Așa. Stai că e de foame. Deci trebuie să și mâncă. Hai mă! Hei! Bă, sunt blocat. Stați un pic. Gata, și au venit. Așa, trebuie să mâncăm. După cum vedeți, aici nu avem un copan pentru că ne e cam foame. Deci să băgăm la burtică. Mâncare mai avem suficientă. Avem sabie, avem... Da. Am uitat că mai avem la noi niște din aia. Îmi scapă chiar acum. Cât avem? Oh, shit, this fuck. Cred că ne putem face pantaloni. Shit, hai. Fuck. Da. Aici este table crafting-ul. Nu știu dacă v-am spus, table crafting-ul ne dă posibilitatea să avem un loc mai mare de a construi chestiile. Deci, aici este table crafting-ul și aici e crafting-ul nostru portabil. Deci, vedeți diferența. Are o diferență. Bun, la table crafting acum vreau să fac armură, da? Ok, eu nu v-am zis câte ceva. Unii m-ați întrebat dacă am Facebook și într-adevăr acum vă răspund exact, chiar am Facebook și idul meu este Puf Denis. Puf spațiu Denis. Atenție, poza mea este cu un tren. Știu, nu-i chiar foarte tare, dar trebuie să am Facebook. Nu. Bun, am făcut și avem și pantalonași. Da, avem și pantalonași. Bun, mai noapte. Bă, frate, deci vreau să văd cât lemn am. Nu mai știu de ce îmi trebuie lemn. Dar nici nu m-am apucat să pregătesc ce vreau să facem azi. Deci, oricum, astăzi m-am gândit să minăm. Și pentru că toți suntem într-o mină, hai să ne punem. Da, eu am la mine și un iron pickaxe și unul de piatră, pentru că e bine, foarte bine să aveți două la voi, pentru că niciodată nu se știe când îl pierdeți pe unul și după aia aveți nevoie de altul, ok? Bun. Haideți să găsim. Deci, pana mea, îmi pierd concentrația atât de repede. Deci, cum pot să înțeleg? Deci, chiar nu pot să înțeleg. Da, aici este mina mea. Mina deja era clar. Dar e bine să mai minăm. Pentru noi, avem torțe la noi. Dracu, știu eu că nu avem. Nu cred că se poate observa chiar acum pe ecrane. Nu se poate. În acest joc, uite, și se poate vedea. În acest joc, fiind 2D, putem vedea alte minereuri care sunt. De exemplu, eu văd mai jos cărbune, da? Așa. Haideți să vedem ce să minăm noi astăzi. Am muncit deja în mina mea, cam până aici. Da, am vânat ce este pe acolo. Au.
Haideți să minăm puțin. Știu că se observă foarte prost pe ecran din cauza că da, uitați, vedeți ironul. Deci acum se vede foarte bine, nici eu n-am observat. Vede foarte prost pe ecran pentru că e și întuneric. Ia să văd, eu n-am niște torți la mine. Am știut eu fi aia, dar racu că n-am. Da. Haideți să luăm. Dați un picuț așa. Oh, shit, fuck, bișet, ce-am făcut? Stai, mă scuzați puțin. Că nu, nici totuși nu se vede. Eu am rămas fără în cop. Deci trebuie să trecem la Iron Pickaxe. Da? Stați. Așa, ok. Să trecem la Iron Pickaxe. Da, Iron Pickaxe lucrează mult mai repede. Lucrează el mai repede. Da. Bun. Acest joc se poate juca și în modul creativ, dar n-ar fi chiar distractiv să-l bag eu pe creativ, pentru că în survival lucrăm mai mult și ne distră. Oh, fuck you, bișet. Deci trebuie să plecăm, fraților, că deja e bezna aici. Întrebare așa bună, cum ai și o de aici așa? Cred că așa? Nu. Ops. Off. Da, uite, aici este deșertul. Uite, niște cactuși. Hai să le facem o vizită. Poate că nu ții ce faci acolo. Oh, frate. Da. La acest videoclip, în descrierea de jos, puteți să găsiți și voi pe internet jocul. Da? Pentru că o să vă dau eu, nu chiar link-ul, pentru că nu vă supărați, nu știu cum se dau link-urile. Sau, ba da, cred că știu. Dar nu, eu nu dau link-uri, doar o să vă scriu în descriere cum să-l găsiți, da? Bă, nu te-ai făcut zi? Da? Vedeți, după, e exact ca și la Minecraft. Cu cât coborâm mai jos, cu atât nu mai vedem nimic. Cu cât urcăm mai sus, cu atât totul e mai luminat. Cred că are vreo 7 minute, dar are. După cum am zis, nu știu dacă va avea vreo jumătate de... Doamne ferește, am zis jumătate de oră, vreo 10 minute cred că va avea. Sau nu știu dacă pot trece peste limită. Da. Deci haideți să ne lăsăm cobblestone-ul și avem o bucată de fier. Păi hai să frigem noi bucata asta de fier și să le facem o lopățică, pentru că vom avea și nevoie de nisip. Pentru că voi face geamuri, da, voi face geamuri ca să fie acolo. Pentru că cum am uitat ce să pregătesc în episodul ăsta, m-am gândit, știți, să facem geamuri, să vedem ce să facem. Dar nu știu dacă mai permite timpul. Dacă nu, nu-i bai. Deci haideți să ne lăsăm cobblestone-ul. Deci, fraților, nu v-am mai zis o chestie. În Minecraft, dacă nu ați auzit de el, vedeți că am 64 aici. Dar eu, dacă ce să iau ăsta cu 48, nu mă lasă să-l pun pe ăla de 64, da? Deci nu mă lasă, pentru că limita de poziționare a unui item este de 64, da? Deci după 64 trebuie să înceapă altă coloană, da? Bun. Deci haideți să ne lăsăm cabelul aici. Așa. Fraților, avem... da, după o limită de 64 se numește un stack. Noi avem deja 64, avem 2 stack-uri și aproape încă un stack. Avem noi un iron ore. Deci, știți, trebuie... Acum o să vă arăt cum să faceți dintr-un iron ore un lingot de aur, da? Hai că deja sunt 9 minute. Da, avem și col. Colul, există col natural și col făcut. Colul se poate face prăjind lemnul. Da? Bun, am intrat în secțiunea Furnace. Aici este cuptorul, da? Nu cred că înțelegeți voi despre ce e vorba, dar o să vă arăt. Luăm itemul care vrem să-l frigem și îl punem sus, da? Încă nimic interesant. Luăm colul și îl punem jos. Și ce se întâmplă? Se prăjește. Da? Deci, e foarte tare. Da? No, bun. Eu nu mai pot să stau până se prăjește. Voi încheia episodul chiar la 10 fix. Da, deci încă văd că nu s-a făcut zi. Sper că data viitoare când intru și facem episodul să se fi făcut zi, dar nu cred că se va face.
Da, ok, e 10. Până data viitoare, numele meu este Denis și salut YouTube!